Era aproape miezul nopții când milionarul s-a prăbușit în fața ecranelor și a șoptit: "Am pierdut totul." Femeia de serviciu a lăsat căruciorul, s-a uitat la ecran timp de 3 secunde și a rostit o singură frază în șoaptă. Destinul ei s-a schimbat acolo. Luminile orașului se reflectau în geamurile de la etajul 32 al turnului corporativ Astoria, de parcă noaptea însă și-ar fi vrut să fie martoră la ceea ce urma să se întâmple. Era aproape miezul nopții și inima financiară a capitalei dormea deja. Dar acolo sus, la ultimul etaj executiv, 2 vieți care nu se intersectaseră niciodată cu adevărat, erau pe cale să se ciocnească în singurul mod care schimbă destinul. În tăcere, fără martori și cu forța liniștită a lucrurilor neplanificate, Smaranda Baltag Quintescu împingea căruciorul ei de serviciu pe coridorul mochetat al etajului executiv, cu pașii scurți și preciși pe care învățase să-i facă în ultimii ani ai vieții ei. O femeie de vârstă mijlocie, cu gesturi discrete și privire inteligentă, angajată la tura de noapte a serviciilor integrate Aurora. Purta un ghiozdan mic pe umăr unde își ținea un termos cu cafea cu miere, un măr și o carte groasă cu copertă albastru închis. O carte pe care niciun alt membru al echipei de curățenie nu o purta niciodată cu el. O carte pe care, dacă vreunul dintre directorii de la etaj ar fi văzut-o, și-ar fi oprit respirația pentru o clipă. Dar niciunul dintre ei nu o privise niciodată suficient de mult timp pentru a remarca cartea. Aceasta era de fapt prima regulă de la etajul 32. Femeia cu căruciorul era invizibilă. Smaranda. Vocea joasă a Ralucăi Stănescu Mihalache, șefa de noapte a firmei de curățenie, o femeie în vârstă cu un ton aspru, i-a atins urechea când ea trecea. "Nu uitați de biroul de la capătul coridorului. Directorul general este încă înăuntru. Acum aproape jumătate de oră mi-a cerut, pe intern, să nu intre nimeni până la noi dispoziții. Când iese, intrați, faceți ce aveți de făcut și plecați." Fără saluturi, fără întrebări. "Da, doamnă Raluca." Și încă ceva, supraveghetoarea i-a ținut cotul pentru o clipă. "Nu-mi displaceți, Smaranda. Ați venit în echipa mea de mult timp și încă nu înțeleg ce face cineva cu manierele dumneavoastră în această tură, dar vă faceți treaba bine și aici asta valorează mai mult decât orice diplomă." Smaranda și-a înclinat capul abia vizibil, nu a răspuns. De mult timp învățase că vorbele nespuse cântăresc mai puțin în suflet decât vorbele pe care ești obligat să le rostești când nu trebuie să spui nimic. Raluca s-a îndepărtat spre liftul de serviciu. Smaranda a rămas singură cu căruciorul ei pe coridor. A înaintat încet. A început cu sălile de ședințe de la capătul coridorului. A curățat mese goale de sticlă, pahare uitate, hârtii mototolite pe care niciun director nu se obosise să le rupă înainte de a le arunca la coș. Hârtii pe care Smaranda nu le citea niciodată, deși ochii ei, fără să ceară, învățaseră să recunoască într-o fracțiune de secundă dacă ceea ce trecea prin fața lor era un bilanț trimestrial, un memorandum intern sau un raport de expunere a portofoliului, pentru că Smaranda Baltag Quintescu fusese cu ani în urmă o altă femeie. O femeie care studiase modelarea riscului și detectarea anomaliilor în sisteme algoritmice la o universitate europeană de prestigiu, o femeie care lucrase într-un birou de tranzacționare cantitativă al unei instituții financiare recunoscute internațional când încă era tânără și lumea părea o hartă deschisă. O femeie al cărei tată, domnul Ezechiel Baltag Olteanu, profesor universitar de matematică aplicată, îi pusese în mâini primul calculator științific înainte de prima păpușă, spunându-i cu solemnitatea bărbaților care iubesc ceea ce predau: "Fiica mea, numerele sunt o limbă. Învață să le asculți. Oamenii mint. Numerele niciodată." Dar acea femeie nu mai exista în exterior. Fusese împachetată cu grijă cu mult timp în urmă în inima Smarandei, împreună cu fotografia uzată a lui Damian Quintescu Rădulescu, soțul care murise într-un accident când fiica lor, Luiza, era încă mică, și împreună cu anii eterni în care acea fiică bolnavă ceruse de la mama ei fiecare minut, fiecare leu, fiecare plan abandonat. Smaranda vânduse tot ce avea. Renunțase la carieră, dispăruse din lumea profesională. O salvase pe Luiza. Astăzi, Luiza studia medicina, strălucea ca o tânără promisiune și nu avea cea mai mică idee despre magnitudinea exactă a ceea ce mama ei pusese în tăcere pe masă pentru ca ea să se poată ridica. Și Smaranda, ajunsă la maturitate, fără un CV recent, fără rețea, fără timp să construiască de la zero, acceptase munca la Astoria pentru că era munca disponibilă și pentru că tura de noapte îi permitea să citească în zori. Aceasta era povestea ei,
o poveste pe care nimeni de la acel etaj nu o cunoștea. Până în acea noapte, Smaranda a cotit colțul coridorului și s-a oprit. Lumina dinăuntru era ciudată, nu lumina albă obișnuită a plafonierelor, ci strălucirea schimbătoare, aproape violentă, a mai multor ecrane care pâlpâiau în același timp. Și în mijlocul acelei străluciri neregulate, a reușit să audă un sunet care i-a înghețat sângele în vene, un suspin, nu puternic, nu strident, suspinul reținut, lent, aproape rușinat, al unui bărbat adult care îl ținuse în el mult timp și care în sfârșit își permitea să le libereze când credea că nimeni nu-l aude. Smaranda a rămas foarte liniștită, s-a uitat la cărucior, s-a uitat la ușă și a amintit instrucțiunea Ralucăi. Faceți ce aveți de făcut și plecați. Corect era să se retragă, să sară peste acel birou, să-l curețe dimineața următoare. Nimeni nu ar fi aflat. Dar atunci, din interiorul biroului, o voce masculină și răgușită, aproape o șoaptă, a rostit cu voce tare o frază pe care Smaranda a auzit-o cu claritatea unei lovituri. Am pierdut totul. Am pierdut totul. Cum este posibil? Cum este posibil? Smaranda a înghițit în sec, a sprijinit ambele mâini pe marginea căruciorului și în acel moment femeia care timp de ani de zile o ascunsese pe cealaltă femeie în sine, analista care învățase să citească numerele când era încă o fetiță, a auzit ceva care a surprins-o și mai mult decât suspinul. A auzit venind din interiorul biroului sunetul inconfundabil al unei alerte sonore repetitive. Alerta avea un model foarte specific. 3 tonuri scurte. O pauză. 3 tonuri scurte. Era un cod de alertă de sistem de tranzacționare. Și nu era orice alertă. Era o alertă de execuții în afara parametrilor, tipul de avertisment pe care un sistem îl emite doar atunci când detectează că propriile sale ordine sunt procesate de altceva decât logica sa originală, ceva ce Smaranda studiase în profunzime cu ani în urmă, ceva despre care scrisese teza, ceva a cărui semnătură sonoră era de neuitat pentru oricine lucrase în birouri cantitative serioase. Smaranda a mai făcut un pas spre ușă. Suspinul încetase. Înăuntru, bărbatul respira greu. Smaranda a ezitat. Urma să treacă pe lângă, urma să respecte durerea altuia. Dar atunci modelul sonor al alertei s-a schimbat ușor, o variație minimă, aproape imperceptibilă pentru o ureche neantrenată. Și acea variație i-a spus Smarandei, într-o fracțiune de secundă, ceva care a lăsat-o înghețată pe coridor. Acea alertă nu reacționa la un colaps real al pieței, reacționa la un model de execuție intern. Aceea nu era o criză. Aceea, dacă urechea ei veche nu o înșela, era o manipulare în curs. Smaranda a bătut ușor la ușă cu degetele. Odată, încet, aproape cerând iertare. Vocea dinăuntru a răspuns cu un ton obosit, aproape învins. I-am spus supraveghetoarei să nu intre nimeni. Scuzați-mă, domnule. Vocea Smarandei a ieșit fermă, controlată. Sunt de la serviciul de curățenie. Dacă domnul preferă, trec mai târziu. Voiam doar să anunț că sunt aici. A urmat o tacere lungă, apoi vocea dinăuntru, aproape fără putere. Intrați, oricum, nimic nu mai contează. Smaranda a împins încet ușa și ceea ce a văzut de cealaltă parte i-a confirmat fiecare suspiciune. Octavian Mărgineanu Lăzărescu, fondator și director general al Alcon Capital Parteneri, un bărbat matur de succes, obișnuit să nu aibă nevoie de nimeni, stătea pe fotoliul executiv din piele, în spatele biroului de sticlă. Avea cravata slăbită, manșetele cămășii desfăcute și mâna dreaptă strânsă la tâmplă. În fața lui, cele 3 monitoare mari afișau grafice roșii descendente cu o violență care părea concepută să distrugă voința oricui le privea. Și pe ecranul mai mic din dreapta, un mesaj cu majuscule pulsa la intervale regulate. Eroare de sistem. Execuții în afara parametrilor. Intervenție necesară. Octavian a ridicat abia privirea când Smaranda a intrat. Ochii îi erau înroșiți, dar nu a văzut-o. A privit-o fără să o vadă, cum se privește o mobilă care intră în cameră. Curăță repede, a mormăit și și-a strâns din nou tâmpla cu mâna. Smaranda a încuviințat. A început să golească coșul de gunoi, a șters biroul cu o cârpă. Ochii ei, însă, făceau altceva decât mâinile. Ochii ei, în acele câteva secunde cât a durat să traverseze camera, au scanat cele 3 monitoare mari de pe masă cu viteza și precizia care se învață doar cu ani de experiență în biroul de tranzacționare. Ceea ce a văzut pe ecranul central a făcut-o să se oprească. Trecuseră 3 secunde, abia 3. Dar în acele 3 secunde, Smaranda Baltag Quintescu a văzut ceea ce niciunul dintre analiștii care încasau averi la acel etaj nu reușise să vadă în ore de panică.
A văzut modelul, a văzut semnătura, a văzut amprenta inconfundabilă a ceva ce se învață în sălile de modelare a riscului și pe care aproape nimeni nu o învață cu adevărat, pentru că necesită răbdare, intuiție și un tată matematician care să te învețe să asculți numerele de mică. Erau execuții fantomă. Drenau poziții din fond cu o viteză pe care ochiul uman nu o putea detecta, dar pe care un sistem bine antrenat o putea înregistra ca anomalie. Și modelul anomaliilor nu corespundea unui colaps extern al pieței, corespundea unei secvențe interne. Acel bărbat distrus nu era ruinat de piață, era ruinat de cineva din interior. Smaranda s-a îndreptat încet, a strâns cârpa lângă cărucior, l-a privit pe Octavian, a privit ecranul, l-a privit pe Octavian din nou și pentru prima dată în ani a auzit înăuntrul ei vocea tatălui ei, domnul Ezechiel, spunându-i: fiica mea, numerele nu mint niciodată, dar uneori strigă. Și când strigă, trebuie să vorbești. A respirat adânc. A sprijinit o mână pe marginea mesei și a rostit în șoaptă, aproape scuzându-se în avans, o singură frază: scuzați-mă că mă bag, domnule, dar acel ecran nu vă arată o eroare a pieței, vă arată execuții interne anormale. Dacă nu opriți sistemul în următoarele minute, veți pierde și mai mult și nu din vina pieței. Octavian Mărgineanu Lăzărescu a ridicat capul și pentru prima dată în acea noapte a privit-o pe femeia cu căruciorul în ochi. Cu adevărat, tăcerea care a urmat frazei Smarandei a fost una dintre acele tăceri care cântăresc mai mult decât orice strigăt. Octavian Mărgineanu Lăzărescu a rămas privind-o fără să clipească, cu mâna încă sprijinită pe tâmplă, de parcă creierul său încerca să proceseze ceva ce nu se potrivea cu nicio categorie pe care o folosise în toată viața sa adultă. Femeia care îi curăța biroul tocmai îi spusese într-o singură frază două lucruri pe care el nu fusese capabil să le descifreze în 4 ore de panică, alături de cei mai scumpi analiști ai săi. În primul rând că nu era o eroare. În al doilea rând că nu era piața. Octavian a coborât mâna de la tâmplă. S-a îndreptat încet în fotoliu și pentru prima dată în toată seara, vocea sa a ieșit fără să tremure. Ce ați spus, Smaranda? Smaranda a strâns cârpa de marginea căruciorului. A simțit cum inima îi bătea în piept cu o forță pe care nu o mai simțise de mulți ani. O parte din ea, femeia prudentă, femeia care învățase să dispară timp de un deceniu, îi striga să se scuze, să spună că s-a înșelat, să se întoarcă la căruciorul ei și să curețe următoarea sală. Dar cealaltă parte a ei, vocea veche a tatălui ei, Ezechiel, spunându-i: fiica mea, când numerele strigă, trebuie să vorbești. I-a susținut privirea bărbatului de la birou. I-am spus, domnule, că acel ecran nu vă arată o eroare de sistem, vă arată execuții interne anormale. Și dacă nu opriți motorul algoritmic în următoarele minute, veți continua să pierdeți poziții chiar dacă piața se închide. Octavian a tăcut. Ochii lui, înroșiți cu o clipă mai devreme, erau acum complet treji, de parcă cineva i-ar fi aruncat o găleată cu apă rece în cap. Cum știți dumneavoastră ce privesc? Smaranda a ezitat, dar nu mai era cale de întoarcere. Acel prag fusese depășit în secunda în care a decis să vorbească și înăuntrul ei ceva ce dormise ani de zile începea să se trezească ca o fiară blândă, dar fermă. Domnule, uitați-vă la coloana din dreapta de pe ecranul central, coloana unde sunt listate ultimele execuții pe milisecundă. O vedeți? O văd. Observați intervalul dintre fiecare operațiune. Cele normale au o variație naturală. Ale dumneavoastră, în ultimele minute, au o regularitate care nu este umană și nici de piață. La fiecare anumit număr de operațiuni legitime, apare o operațiune care nu se potrivește cu logica precedentelor. Este un model. Și modelele, domnule, nu se generează singure. Cineva le programează. Octavian și-a rotit scaunul spre ecranul central, s-a aplecat înainte și pentru prima dată în toată noaptea a privit datele așa cum ar fi trebuit să le privească de la început. Nu cu panica celui care crede că pierde, ci cu ochiul rece al celui care începe să suspecteze că este furat. Au trecut 20 de secunde, 30. Smaranda nu s-a mișcat. Când Octavian s-a întors din nou spre ea, fața îi era schimbată. Nu mai era fața bărbatului prăbușit de acum câteva minute, era fața unui vânător care tocmai a simțit mirosul prăzii sale. Aveți dreptate, doamnă. Aveți dreptate, doamnă. La fiecare 43 de operațiuni, există una care nu răspunde algoritmului principal. La fiecare 43 exact. Sistemul meu nu programează așa. Sistemul meu nu gândește așa. Acesta nu este sistemul meu. Smaranda a încuviințat din cap.
Opriți motorul, domnule, înainte de a continua să vorbim. Opriți-l. Fiecare minut în care acel cod continuă să ruleze înseamnă bani ai dumneavoastră care pleacă într-un loc pe care nu l-ați decis. Octavian a ezitat o clipă, apoi a întins mâna spre tastatură. Degetele i-au zburat pe taste cu precizia unui bărbat care cunoștea fiecare scurtătură a acelui software pe de rost. 3 comenzi, o parolă, o confirmare. Ecranul central a pâlpâit de 2 ori și apoi, cu un sunet moale, aproape un suspin, motorul algoritmic al fondului Alcon Capital Parteneri s-a oprit. Tăcerea din birou a devenit absolută. Octavian s-a lăsat pe spătarul fotoliului. A închis ochii. Pentru o clipă, Smaranda a crezut că bărbatul se va prăbuși din nou, dar când i-a deschis, expresia pe care o avea era nouă. Era expresia cuiva care înțelegea într-o fracțiune de secundă că fusese pe punctul de a pierde mult mai mult decât credea că pierduse deja. Doamnă, a spus cu vocea lentă a bărbaților care se tem să nu greșească următorul cuvânt. Spuneți-mi numele dumneavoastră. Smaranda Baltag Quintescu. Și spuneți-mi, doamnă Smaranda, cum știți ceea ce știți? Smaranda a coborât privirea pentru o clipă, apoi a ridicat-o din nou. A simțit cum anii de tăcere îi urcau în gât, ca un râu care în sfârșit își găsise o cale de ieșire. Pentru că acum mulți ani, domnule, înainte de a începe să împing acest cărucior, am lucrat într-un birou de tranzacționare cantitativă. Am un master în modelarea riscului și detectarea anomaliilor de la o universitate europeană. Teza mea a fost tocmai despre semnătura statistică a manipulărilor algoritmice interne în sistemele de tranzacționare. Octavian Mărgineanu Lăzărescu a rămas fără cuvinte. Încet, aproape fără să vrea, ochii au călătorit de la fața Smarandei la căruciorul de curățenie, de acolo la ghiozdanul mic pe care îl purta pe umăr. De acolo la conturul abia vizibil al unei cărți groase cu coperta albastru închis care ieșea din ghiozdan. Pot vedea ce carte aveți acolo, doamnă? Smaranda a ezitat doar o secundă. Apoi a deschis ghiozdanul, a scos cartea, a așezat-o pe birou în fața lui Octavian. Era o carte tehnică de modelare matematică financiară, ediție avansată în limba originală, cu adnotări cu creionul pe margini și sublinieri precise în fiecare capitol. Genul de carte pe care niciun membru al echipei de curățenie din istorie nu ar fi purtat-o într-un ghiozdan la ora 11 noaptea. Genul de carte pe care o citește, după mulți ani departe de meserie, cineva care nu a încetat să aparțină meseriei, chiar dacă meseria a lăsat-o în afara ei. Octavian a trecut vârful degetelor peste copertă. Apoi a privit-o pe Smaranda cu un amestec de neîncredere și respect pe care ea nu îl mai primise de mult timp. Doamnă Baltag, dumneavoastră nu ar trebui să curățați acest etaj. Dumneavoastră ar trebui să fiți sus, așezată într-un post, și să câștigați cât analiștii care nu au fost în stare să vadă în 4 ore ceea ce dumneavoastră ați văzut în 3 secunde. Viața are motivele ei, domnule. Octavian s-a ridicat, a mers până la fereastră, a privit orașul nocturn pentru o lungă perioadă. Când s-a întors din nou spre ea, avea în ochi o nouă hotărâre. Doamnă Smaranda, ceea ce ați făcut tocmai mi-a salvat o porțiune enormă din fond, dar ceea ce urmează este mai rău, mult mai rău. Pentru că dacă ceea ce spuneți dumneavoastră este adevărat, cineva din propria mea companie, cineva cu acces la motorul algoritmic, mișcă mecanismul. Și dacă îl mișcă în această noapte, înseamnă că cineva a planificat această noapte. Înseamnă că cineva știa că voi rămâne singur în birou. Înseamnă că cineva dorea ca fondul să se trezească mâine într-o situație atât de gravă încât să nu mai existe cale de întoarcere. Smaranda a ascultat fiecare cuvânt cu aceeași tăcere respectuoasă cu care tatăl ei, Ezechiel, o învățase să-și asculte profesorii când era mică. Domnule, cine din compania dumneavoastră are acces la motorul algoritmic? Octavian s-a gândit o secundă. Răspunsul i-a venit rapid, aproape automat, dar nuanțat de o umbră pe care ea a recunoscut-o imediat. Umbra bărbatului care tocmai înțelegea prea târziu un adevăr pe care l-a avusese sub ochi de mult timp. Doar 2 persoane în lume, doamnă, eu și partenerul meu fondator, Ovidiu Bârlădeanu Sălceanu. Numele a rămas suspendat în birou ca o sentință. Smaranda nu a răspuns. Nu a fost nevoie. Fața lui Octavian Mărgineanu Lăzărescu a spus tot ce avea ea nevoie să audă. Bărbatul și-a dus o mână la frunte, s-a sprijinit de geamul biroului și pentru o clipă a fost din nou bărbatul prăbușit de acum jumătate de oră. Dar de data aceasta diferența era enormă. De data aceasta nu mai era prăbușit de o pierdere pe care nu o înțelegea, era prăbușit de o trădare pe care abia începea să o înțeleagă. Ovidiu, a mormăit. Ovidiu cu mine din prima zi.
Ovidiu care a fost la înmormântarea tatălui meu. Ovidiu care a semnat cu mine primul contract de înființare a fondului când eram încă doi tineri fără nimic. Ovidiu. Smaranda a păstrat tăcerea. Octavian a ridicat fața. Ochii lui, acum complet uscați, aveau fermitatea rece a unui bărbat care începea să calculeze consecințele în timp real. Doamnă Smaranda, trebuie să vă cer ceva și trebuie să mi răspundeți cu onestitate, pentru că ceea ce veți decide în următoarele minute va schimba multe vieți, inclusiv a mea și, dacă acceptați, și a dumneavoastră. Ascult, domnule, am nevoie să rămâneți aici în această noapte cu mine. Am nevoie să mă ajutați să documentez modelul pe care l-ați detectat. Fiecare operațiune, fiecare milisecundă, fiecare amprentă. Trebuie să construim, înainte de a se face ziua, o dovadă tehnică suficient de solidă pentru ca mâine să pot să-l înfrunt pe Ovidiu cu probe și nu cu suspiciuni. Și trebuie să fac asta cu cineva care înțelege ceea ce privește. Și în această clădire, în această noapte, singura persoană care înțelege ceea ce privește sunteți dumneavoastră. Smaranda a simțit cum sângele îi urca în obraj, nu din mândrie, ci din frică, din conștientizarea bruscă că acel prag, odată trecut, nu avea cale de întoarcere. Dacă spunea da, viața ei liniștită de tură de noapte și dimineți de lectură se va termina chiar în acea noapte. Dacă spunea nu, se va termina și ea, dar cu vinovăția eternă de a fi văzut ceea ce a văzut și de a nu fi făcut nimic. S-a gândit la Luiza, la fiica ei care studia medicina, la tot ce sacrificase pentru ca acea fiică să ajungă acolo unde ajunsese. Și pentru prima dată în mulți ani, Smaranda a înțeles că sacrificiul pe care îl făcuse nu fusese să se ascundă pentru totdeauna. Fusese să aștepte momentul exact în care viața îi va cere din nou să fie femeia care fusese. Acel moment era în acea noapte. Accept, domnule. Octavian și-a înclinat capul cu un respect pe care nu-l arătase aproape nimănui de mulți ani. O singură condiție din partea mea, doamnă. Spuneți, dacă în această noapte reușim să construim dovezile și mâine pot să-l înfrunt pe Ovidiu cu probe, dumneavoastră nu vă veți mai întoarce niciodată să împingeți un cărucior în această clădire. Nu pentru că împingerea cărucioarelor este puțin, ci pentru că împingerea cărucioarelor nu este treaba dumneavoastră. Treaba dumneavoastră este ceea ce ați făcut în 4 minute. Smaranda nu a răspuns. Doar a încuviințat abia vizibil cu ochii strălucitori. Octavian a mers la biroul său, a ridicat telefonul intern, a format 3 cifre. A așteptat. Domnule Protasie, sunt Octavian Mărgineanu. Am nevoie de un favor. Doamna de la serviciul de curățenie care este la etajul meu în această noapte, Smaranda Baltag, va rămâne cu mine în birou până dimineață, lucrând la o urgență operațională. Vă rog să-i comunicați Ralucăi Stănescu că îmi asum personal orice consecință administrativă a acestei decizii și vă rog discreție absolută. Nimeni nu trebuie să știe că această doamnă a fost la acest etaj în această noapte. Pot conta pe dumneavoastră? De cealaltă parte a firului, vocea veche și fermă a domnului Protasie Vasile Cămăraru, portarul în vârstă al clădirii care o cunoștea pe Smaranda din prima zi în care trecuse prin hol, a răspuns cu un singur cuvânt. Contați. Octavian a închis. S-a întors spre Smaranda cu un zâmbet mic, aproape copilăresc, primul zâmbet real pe care ea îl văzuse în acea seară. Domnul Protasie vă place, doamnă. L-am auzit în voce. De câți ani treceți dumneavoastră prin acest hol? De mulți, domnule. Atunci o să vă mărturisesc ceva. Domnul Protasie mi-a spus cu ceva timp în urmă că în clădirea mea exista o femeie de serviciu care purta mereu o carte. Am râs. I-am spus că inventează povești. Îmi cer iertare vieții în această noapte, doamnă. Domnul Protasie vedea ceva ce eu nu vedeam. Și de mâine, vă asigur, voi învăța să văd ceea ce el vede. Smaranda a zâmbit pentru prima dată în multe nopți. Un zâmbet mic, obosit, frumos. Să începem, Octavian. Și împreună, milionarul prăbușit și femeia de serviciu invizibilă s-au așezat în fața ecranelor fondului Alcon Capital Parteneri pentru a reconstrui, milisecundă cu milisecundă, semnătura unui bărbat care se credea de neatins. Biroul de la etajul 32 a rămas într-o lumină diferită de la acea decizie. Octavian Mărgineanu Lăzărescu a stins plafonierele și a lăsat aprinsă doar lampa de birou. Ecranele, acum cu motorul algoritmic oprit, nu mai pâlpâiau cu roșul agresiv al erorii anterioare. Afișau linii statice înghețate în timp, așteptând ca 2 persoane să le citească cu răbdare. Smaranda Baltag Quintescu s-a așezat în fața monitorului central, a sprijinit mâinile pe birou. Pentru o secundă, înainte de a începe, a lăsat degetele să simtă sticla rece.
Trecuseră atât de mulți ani de când mâinile ei nu mai atinseseră un birou așa, trecuseră atât de mulți ani de când ochii ei nu mai priveau un ecran cu responsabilitatea de a descifra ceva ce valora milioane. Octavian a apropiat un alt scaun. S-a așezat lângă ea, i-a înmânat o agendă nouă și un stilou. Doamnă Smaranda, eu voi opera sistemul. Dumneavoastră îmi spuneți ce să caut și unde să privesc. Notăm fiecare anomalie, fiecare amprentă, fiecare milisecundă. Trebuie să construim, înainte de a se face ziua, o secvență atât de clară încât orice expert independent care o va privi mâine să nu aibă nici cea mai mică marjă de îndoială. De acord, domnule. Și vă rog, Octavian a coborât vocea. Nu mă mai numiți, domnule. În această noapte, în acest birou, suntem două persoane care facem aceeași muncă. Spuneți-mi, Octavian. Smaranda a ezitat o clipă. Apoi a încuvințat abia vizibil. Octavian. Au început cu perioada cea mai recentă, ultimele ore de operațiuni. Smaranda a cerut să extragă logul execuțiilor pe milisecundă și să îl coreleze cu logul algoritmului principal. Octavian a tastat comenzi cu viteza unui bărbat care cunoștea acel sistem de ani de zile. Mii de linii de cod au apărut într-o fereastră laterală. Smaranda a parcurs primele cu privirea, apoi s-a aplecat înainte. Aici, uitați-vă la acest bloc. Execuția 43 este marcată ca automată internă, dar hașul de origine nu corespunde hașului algoritmului dumneavoastră. Este un identificator care pare propriu, dar nu este. Este deghizat ca... Smaranda, cel care a programat asta, Octavian, nu a vrut să ascundă operațiunea. Asta ar fi declanșat alerte. A vrut să pară o operațiune legitimă a sistemului dumneavoastră, dar cu o semnătură tehnică diferită care să lase o ușă de ieșire spre alt loc. Estetica codului este a dumneavoastră. Sintaxa internă este a altei mâini. Octavian a rămas privindu-se la ecran pentru o lungă perioadă. Apoi a scuturat încet din cap. Ovidiu știe să scrie cod așa. Ovidiu a fost programator înainte de a fi partener. Ovidiu îmi cunoaște algoritmul linie cu linie, pentru că l-am construit împreună. Îmi pare rău, Octavian. Milionarul a respirat adânc. Nu a vorbit timp de un minut întreg. Când în cele din urmă a făcut-o, vocea îi era senină, aproape profesională. Decisese în tăcere să lase durerea pentru mai târziu. În acea dimineață timpurie era loc doar pentru precizie. Să continuăm. Trebuie să văd cât de departe ajunge asta în timp. Smaranda i-a cerut să se întoarcă înapoi pe blocuri. Au căutat același model în operațiunile din ziua anterioară. L-au găsit. În cele din săptămâna anterioară, l-au găsit. În cele din luna anterioară, de asemenea. La fiecare 43 de operațiuni legitime, o operațiune fantomă drena o mică porțiune din profit către o destinație mascată. O porțiune atât de mică în fiecare operațiune individuală, încât nicio analiză superficială nu ar fi detectat-o, dar acumulată timp de luni, era o avere. Octavian și-a dus o mână la față când Smaranda i-a arătat suma estimată prin extrapolare. Sângerăm de luni de zile, nu mi-am dat seama. Nimeni nu și-ar fi dat seama la prima vedere, Octavian. Este conceput să nu fie văzut. Ceea ce s-a întâmplat în această noapte a fost un vârf. Ceva a accelerat frecvența astăzi. Dacă nu ar fi fost în această noapte, în câteva zile, sângerarea ar fi fost vizibilă chiar și pentru o analiză superficială și asta ar fi declanșat toate alarmele. De ce a accelerat astăzi? Smaranda s-a gândit o clipă și când a vorbit, vocea ei avea fermitatea rece a analiștilor de birou, pentru că cineva dorea ca fondul să se trezească mâine într-o situație atât de gravă, încât Consiliul Director să fie forțat să ia decizii de urgență. Probabil să vândă poziții la prețuri de lichidare. Probabil să ofere participații unui cumpărător extern care aștepta deja. Octavian a încuvințat încet. Ovidiu are întâlniri de luni de zile cu un grup de investitori asiatici care fac presiuni de mult timp să intre în fondul meu. Eu am spus mereu nu. Asta e răspunsul. Apoi Octavian a tăcut. Apoi a luat telefonul intern al biroului. A format un număr direct. Cătălina, sunt Octavian Mărgineanu. Scuză ora, dar trebuie să vii la clădire acum. Da, chiar în această dimineață. Nu este pentru o factură, este ceva serios, penal. Îți explic când ajungi. Adu, ții computerul și un reportofon. Da, mulțumesc. A închis. A privit-o pe Smaranda. Cătălina Vâlceanu Rădulescu, avocata mea penalistă tânără, briliantă, specialistă în infracțiuni financiare. Dacă eu voi înfrunta Ovidiu mâine, nu o voi face singur și nu o voi face fără acte legal întocmite. E bine. În timp ce o așteptau pe Cătălina, Octavian s-a ridicat.
a mers până la fereastra panoramică, a privit orașul nocturn pentru o lungă perioadă. Când a vorbit din nou, vocea i-a ieșit diferită. Nu vocea directorului de fond, ci vocea bărbatului care se afla în spatele acelui post. Smaranda, pot să te întreb ceva personal? Întrebați. De ce ați renunțat la carieră? Smaranda a lăsat agenda pe birou. S-a lăsat pe spate în scaun, a privit reflexia lămpii pe sticla biroului și pentru prima dată în mulți ani i-a povestit unei alte ființe umane ceea ce aproape niciodată nu povestea. I-a povestit despre accidentul care l-a luat pe Damian când Luiza era încă o fetiță mică care abia începea să vorbească. I-a povestit despre diagnosticul medical care a venit câteva luni mai târziu și care a schimbat totul. I-a povestit despre anii în care viața s-a redus la un spital, o farmacie, o sală de așteptare. I-a povestit despre cum vânduse apartamentul, mașina, cărțile, ceasurile, totul, mai puțin cărțile tehnice, pentru că acelea erau singurul lucru pe care tatăl ei îl lăsase și pentru că ceva înăuntrul ei știa că într-o zi va avea nevoie de ele din nou. I-a povestit despre anul în care Luiza în sfârșit s-a ridicat din pat și s-a întors la școală. Și despre anul în care Luiza a intrat la universitate să studieze medicina și despre cum, când Smaranda a încercat să se întoarcă pe piața profesională, a descoperit că lumea continuase fără ea, că CV-ul ei era dintr-un alt deceniu, că ușile erau închise și că singura slujbă pe care a găsit-o a fost cea de la tura de noapte la servicii integrate Aurora. Și iată-mă, Octavian, împingând un cărucior în clădirea dumneavoastră. Octavian s-a întors de la fereastră. Ochii îi străluceau. Smaranda, Luiza nu știe nimic din ce ați făcut, nu-i așa? Știe strictul necesar. Știe că am lucrat în finanțe înainte, știe că am renunțat la carieră pentru a o îngriji, nu știe magnitudinea și eu nu vreau să știe niciodată. Fiicele nu trebuie să poarte povara sacrificiilor mamelor. Octavian, asta am învățat-o când l-am pierdut pe propriul meu tată. Octavian a coborât capul. Eu nu am înțeles la timp pe tatăl meu. Când a murit, eu eram prea ocupat să construiesc acest fond. Nu am mers la spital în ultimele zile. Ovidiu a fost. Ovidiu a fost acolo când eu nu am fost și tatăl meu, înainte de a muri, m-a pus să promit că voi avea grijă de Ovidiu. Mi-a spus că acest tânăr este loial, că îl trata ca pe un fiu. A făcut o pauză. În această noapte, Smaranda, pe lângă faptul că am descoperit că partenerul meu m-a furat, am descoperit că tatăl meu s-a înșelat în judecarea unui om și asta mă doare mai mult decât pierderea de bani. Smaranda nu a răspuns imediat. Când a făcut-o, vocea ei a fost blândă. Octavian, tatăl dumneavoastră nu s-a înșelat în judecarea lui Ovidiu. L-a judecat pentru tânărul care era atunci. Oamenii se schimbă, uneori în bine, alteori nu. Tatăl dumneavoastră l-a iubit pentru ceea ce a văzut. Nu-l învinovățiți pentru ceea ce nu a putut prevedea. Octavian și-a dus o mână la ochi, a încuvințat încet. Nu a mai spus nimic pentru o vreme. Cătălina Vâlceanu Rădulescu a ajuns în birou aproape o oră mai târziu. O femeie tânără, cu pas ferm, costum sobru, ghiozdan profesional pe umăr. Octavian i-a făcut prezentările. Cătălina a strâns mâna Smarandei cu un respect care nu era de curtoazie, ci de recunoaștere tehnică imediată. Octavian îi explicase la telefon cine era femeia așezată lângă el. Doamnă Baltag, este o plăcere. Octavian mi-a povestit ceva despre parcursul dumneavoastră. Vom lucra împreună în această dimineață. Am nevoie să-mi explicați în termeni utilizabili legal ce anume ați descoperit și cum o dovediți. Orice aveți nevoie, doamnă avocat. Cele trei au lucrat fără încetare în orele următoare. Smaranda explica modelul tehnic. Cătălina îl traducea în limbaj juridic. Octavian semna fiecare document care era gata, autorizând-o pe Cătălina să acționeze ca reprezentant legal al fondului în ceea ce urma. Înainte de zori aveau deja un dosar tehnic legal solid, o încheiere notarială pregătită să fie semnată de un notar public prieten cu Cătălina, care urma să ajungă la prima oră, și un plan de acțiune pentru dimineața următoare. Octavian, ascultă-mă bine. Cătălina se așezase pe marginea biroului. Mâine, când Ovidiu ajunge, nu-l înfrunți singur. Te însoțesc eu. Doamna Baltag rămâne în afara biroului, într-o sală alăturată, cu tot materialul la vedere. Dacă Ovidiu încearcă să nege, o chemăm pe doamna Baltag și îi cerem să explice în fața lui modelul. Dacă Ovidiu încearcă să o atace personal, punând la îndoială credibilitatea ei, îi arătăm CV-ul ei academic pe care l-am început deja să-l documentăm în această noapte. Ovidiu nu va ieși din acest birou mâine, fiind același om care a intrat. Octavian a încuvințat. Și încă ceva, Cătălina.
Când se termină asta, vreau ca doamna Baltag să aibă un post în fondul meu. Postul care îi se cuvine, nu cel care încape într-o organigramă deja existentă, ci unul nou, făcut pe măsură. Cătălina a zâmbit. Asta o discutăm mâine, Octavian. Primele lumini ale zorilor au început să coloreze cerul în spatele ferestrei panoramice. Smaranda s-a ridicat și a întins brațele. Trecuseră atât de mulți ani de când nu mai simțise oboseala unei dimineți de muncă intelectuală intensă. Era o oboseală diferită de cea de a împinge un cărucior timp de 8 ore. Era o oboseală pe care uitase că există și care pentru prima dată în mult timp i-a părut ceva bun. Cătălina și-a strâns computerul. Împăturea ultimele hârtii când de pe coridorul exterior s-au auzit pași fermi, cunoscuți, de pantofi scumpi pe mochetă. Octavian a rămas foarte liniștit. A privit-o pe Cătălina, a privit-o pe Smaranda și a spus în șoaptă: "Este el. A sosit mai devreme." Ușa biroului s-a deschis brusc. În prag, îmbrăcat într-un costum impecabil și ținând în mână o cafea fierbinte de carton, a apărut Ovidiu Bârlădeanu Sălceanu. A zâmbit la vederea lui Octavian așezat în fotoliu. Un zâmbet larg, ușor, complice, zâmbetul de frate de o viață. Dar zâmbetul i-a înghețat pe față când a remarcat cele 2 femei din birou, o avocată pe care o cunoștea bine și o femeie de serviciu pe care nu o privise niciodată cu atenție de ani de zile. "Octavian, ce e asta?" Octavian nu a răspuns imediat. S-a ridicat încet din fotoliu, și-a aranjat sacoul și a susținut privirea bărbatului care fusese la înmormântarea tatălui său, bărbatului care semnase cu el primul contract al fondului, bărbatului care de luni de zile drena ceea ce construiseră amândoi. "Asta, Ovidiu, este ceea ce nu te așteptai să se întâmple în această noapte." Tăcerea care a urmat frazei lui Octavian a fost una dintre acele tăceri care împart viața în două. Ovidiu Bârlădeanu Sălceanu a rămas în prag, cu cafeaua de carton încă fierbinte în mână. Ochii lui, abili la citirea piețelor, dar antrenați de ani de zile să nu citească persoana din fața lui, au făcut singurul lucru pe care nu trebuiau să le facă în acel moment. Au călătorit prin birou, au văzut ecranele cu linii statice, au văzut agenda deschisă pe birou cu adnotări tehnice pe care le-au recunoscut instantaneu. Au văzut-o pe Cătălina Vâlceanu Rădulescu închizând fermoarul computerului ei. Au văzut femeia cu căruciorul de curățenie stând lângă monitorul central, fără uniformă de lucru în mâini, fără cârpă, fără mătură, doar stând în picioare, cu brațele încrucișate pe piept, privindu-l pe el așa cum niciun membru al personalului de serviciu din istorie nu-l privise vreodată. Ovidiu a zâmbit din nou, dar de data aceasta zâmbetul a ieșit strâmb. "Octavian, ce se întâmplă aici? Ce caută o angajată de curățenie la o ședință cu avocata ta la ora 6 dimineața?" Octavian a mers încet până la birou. A sprijinit mâinile pe sticlă, l-a privit pe partenerul său pentru o lungă perioadă înainte de a vorbi. Când în cele din urmă a făcut-o, vocea sa a ieșit controlată, aproape senină. Dar înăuntrul ei, Smaranda a simțit că fiecare cuvânt îl tăia pe milionar în interior ca un cuțit lent. "Ovidiu, așează-te, te rog." "Octavian, spune-mi ce se întâmplă." "Așează-te." Ovidiu a ezitat o clipă. Apoi a lăsat cafeaua pe măsuța de la intrare și a aranjat sacoul, a mers până la scaunul din fața biroului și s-a așezat, dar limbajul corpului său se schimbase complet. Picioarele încrucișate cu tensiune, mâinile strânse pe coapse, ochii sărind de la Octavian la Cătălina la Smaranda și înapoi la Octavian. Cătălina și-a deschis computerul. Octavian a luat agenda. Smaranda a rămas în picioare lângă monitorul central în tăcere. "Ovidiu." Vocea lui Octavian a fost blândă, aproape paternă, ca cineva care vorbește unui fiu, care urmează să primească un adevăr pe care nimeni nu-l mai poate îndulci. "Aseară, când ai plecat de la birou la 7:30, spunându-mi că ai o cină în familie, eu am rămas aici până târziu. Știi cum sunt? Când ceva nu-mi convine, rămân până înțeleg. Și aseară era ceva ce nu-mi convenea. De săptămâni întregi nu-mi convenea. Octavian, lasă-mă să termin. Aseară sistemul mi-a arătat o alertă pe care nu am înțeles-o. L-am sunat pe Tobias, nu mi-a răspuns. Am sunat echipa de suport tehnic, nici ei. Am rămas singur în fața ecranelor, privind cum fondul se scurgea fără să înțeleg de ce. Și la un moment dat m-am prăbușit, Ovidiu. Am plâns în fața ecranului cum nu mai plânsesem de la înmormântarea tatălui meu. Am crezut că am pierdut totul. Ovidiu a deschis gura să vorbească. Octavian a ridicat o mână. Și atunci a intrat în birou doamna Smaranda Baltag-Chintescu. Ea este de la serviciul de curățenie de noapte al clădirii și mi-a spus într-o singură frază că ceea ce vedeam pe ecran nu era o eroare a pieței,
ci o manipulare internă. Ovidiu și-a rotit încet capul spre Smaranda. A privit-o cu o expresie care nu mai era de partener surprins. Era privirea bărbatului care înțelege, într-o fracțiune de secundă, că piesa pe care el o ignorase ca irelevantă era cea care avea să îl coste tot tabloul. Octavian, asta e absurd. O femeie de serviciu nu poate ști. Ovidiu. Vocea lui Octavian a coborât un ton. Doamna Baltag are un master în modelarea riscului și detectarea anomaliilor de la o universitate europeană. Teza ei a fost tocmai despre semnătura statistică a manipulărilor algoritmice interne. A lucrat ani de zile la un birou cantitativ de prestigiu internațional înainte de a se retrage din motive personale. În 3 secunde a văzut pe ecranul meu ceea ce niciun analist al nostru nu văzuse în 4 ore. Și am petrecut toată dimineața. Ea, eu și Cătălina reconstruind semnătura modelului. Ovidiu a înghițit în sec. Și semnătura modelului? Ovidiu, poartă amprenta ta. Fiecare linie de cod suplimentară a fost scrisă de cineva care îmi cunoaște algoritmul principal pe de rost. Fiecare operațiune fantomă iese printr-o rută mascată pe care doar 2 persoane în lume o cunosc. Eu și tu, și eu nu am fost. Octavian, ascultă-mă. Sângerăm de luni de zile, Ovidiu. La fiecare 43 de operațiuni legitime, o operațiune fantomă drena o fracțiune către o structură paralelă, o fracțiune atât de mică încât niciun auditor superficial nu ar detecta-o, dar acumulată. Prima sita. O avere. Aseară ai accelerat frecvența. De ce? Pentru că voiai ca fondul să se trezească astăzi într-o criză atât de profundă, încât Consiliul Director să fie obligat să accepte oferta grupului asiatic cu care ai întâlniri de luni de zile. Oferta pe care eu am refuzat-o de 3 ori, cea pe care tu ai continuat să o negociezi pe la spatele meu. Ovidiu și-a dus o mână la gât și a slăbit cravata. Fața lui albă cu o clipă mai devreme începuse să transpire. Asta e ridicol. Eu niciodată. Cătălina a rotit ecranul computerului ei spre el. Pe ecran, un șir de e-mail-uri extrase din serverul fondului în acea dimineață, cu acreditările corporative ale lui Octavian, arătau clar corespondența dintre Ovidiu și un reprezentant al fondului asiatic. Date, cifre, schițe de acord cu clauze care s-ar activa doar dacă fondul Alcon ar fi ajuns în stare de insolvență tehnică înainte de sfârșitul lunii. Ovidiu a închis ochii. Cătălina a vorbit atunci cu calmul profesional pe care îl au doar avocații penaliști cu multă experiență. Domnule Bârlădeanu, am aici o încheiere notarială preliminară semnată chiar în această dimineață de un notar public care va sosi în câteva minute pentru a o autentifica în forma sa finală. Am dosarul tehnic construit de doamna Baltag. Am e-mail-urile pe care tocmai vi le-am arătat și am autorizația expresă a domnului Mărgineanu de a iniția acțiuni penale pentru fraudă, asociere în vederea săvârșirii de infracțiuni și manipulare de sisteme informatice în momentul în care el îmi va indica. Înainte ca el să-mi indice însă, vă voi permite să spuneți ceva, un singur lucru, și vă sugerez să fie adevărat, pentru că orice minciună pe care o veți spune acum se va adăuga la dosar. Biroul a rămas în tăcere. Ovidiu a respirat adânc. Pentru o clipă, Smaranda a crezut că va nega totul, că va inventa o justificare, că va juca rolul partenerului inocent, surprins de o conspirație. Dar Ovidiu Bârlădeanu Sălceanu nu era un om prost. Construise o carieră întreagă, bazându-se pe a ști să citească când o poziție era deja pierdută și când a continua să o susții, era un cost mai mare decât a o închide. A coborât capul. Când a vorbit din nou, vocea i-a ieșit răgușită. Octavian, eu nu am vrut ca lucrurile să ajungă atât de departe. Ovidiu, am început acum câțiva ani, lucruri mici. Făcusem o investiție personală proastă în afara fondului. Trebuia să acopăr o gaură. Am crezut că voi reuși să o refac în câteva luni, dar gaura a crescut și apoi au venit asiaticii. Mi-au oferit o ieșire mare. Dacă le facilitam controlul fondului, îmi ofereau un procent care acoperea totul și mă scotea din sistem. Am spus da. Îmi pare rău. Îți jur că îmi pare rău. Îți pare rău acum, Ovidiu? Sau îți pare rău pentru că te-am prins? Ovidiu nu a răspuns. Octavian a rămas privindu-l pentru o lungă perioadă. Apoi, cu o blândețe care l-a surprins chiar și pe el însuși, a spus: Tatăl meu te-a iubit, Ovidiu. Tatăl meu te-a tratat ca pe un fiu. Înainte de a muri, m-a pus să promit că voi avea grijă de tine. Și tu, Ovidiu, luni de zile, în timp ce luai micul dejun cu mine, în timp ce mă întrebai despre sănătatea mea, în timp ce veneai să mănânci la mine acasă duminica,
Scurgeai ceea ce tatăl meu m-a ajutat să încep. Ovidiu a început să plângă în tăcere, cu capul plecat, cu mâinile pe față. Smaranda și-a ferit privirea. Nu voia să vadă. Acel bărbat comisese o trădare enormă. Da, dar să vezi o ființă umană destrămându-se în fața ta, chiar dacă este o ființă umană care o merită, nu era ceva ce ea trebuia să și înregistreze în memorie. Cătălina a lăsat să treacă un minut complet de tăcere. Apoi a vorbit din nou. Domnule Bârlădeanu, aveți două opțiuni. Prima, vă retrageți acum din birou, vă sunați avocatul și înfruntați totul pe calea contencioasă lungă. A doua, semnați chiar astăzi o declarație de fapte asistat de avocatul dumneavoastră. Returnați voluntar ceea ce este documentat ca fiind însușit în mod neregulat și colaborați cu cauza pentru a identifica terții implicați, în special grupul asiatic și programatorul extern care a scris codul suplimentar. A doua opțiune nu vă scutește de răspunderea penală, dar vă scutește de mulți ani de un proces pe care oricum îl veți pierde și îi permite domnului Mărgineanu să recupereze fondul fără a distruge public reputația pe care ați construit-o amândoi timp de 2 decenii. Ovidiu a tăcut mult timp. Când în cele din urmă a ridicat capul, avea ochii roșii și o expresie învinsă. Voi colabora. Bine. Cătălina a scos din servieta o foaie preimprimată. I-a înmânat-o. Sunați-vă avocatul. Acum vă dau jumătate de oră să ajungă la clădire. Între timp, rămâneți în această sală alăturată, fără acces la sisteme, fără telefon. Ovidiu a încuvințat în tăcere. S-a ridicat, a mers până la ușă. Înainte de a ieși, s-a oprit. S-a întors abia vizibil spre Octavian. A vrut să spună ceva. Nu i-a ieșit, doar și-a mișcat buzele și a ieșit. Cătălina l-a urmat pentru a-l așeza în sala alăturată și a supraveghea apelul. Smaranda și Octavian au rămas singuri în birou. Octavian s-a lăsat să cadă în fotoliu și a dus mâinile la față. Pentru un lung moment nu s-a mișcat. Când în cele din urmă a coborât mâinile, avea ochii înroșiți, dar privirea senină. Smaranda, mulțumesc. Nu-mi mulțumiți, Octavian. Tocmai v-am salvat fondul. Tocmai mi-am salvat viața pe care credeam că am pierdut-o. Și încă nu m-ați plătit. Vă repet că nu. Smaranda a zâmbit abia vizibil. Ceea ce s-a întâmplat în această noapte nu am făcut-o pentru bani. Am făcut-o pentru că tatăl meu m-a învățat să vorbesc când numerele strigă și numerele aseară au strigat foarte tare. Octavian a rămas privind-o. Urma să mai spună ceva, dar în acel moment telefonul mobil al Smarandei, pe care îl lăsase pe birou în timpul dimineții din respect pentru muncă, a vibrat insistent. Smaranda l-a luat. Era Luiza. A răspuns. Fiica mea. Mamă, unde ești? Am ajuns acasă acum o oră și tu nu ești. Nici uniforma ta. S-a întâmplat ceva? Smaranda și-a dus mâna liberă la frunte. În tot vârtejul dimineții nu. Și anunțase fiica. Luiza, care studia medicina și care în acea zi avea dimineața liberă, se întorsese acasă așteptând să o găsească dormind după tura de noapte. Fiica mea, sunt bine. Sunt încă în clădire. S-au întâmplat niște lucruri. Îți explic când ajung. Mamă, ce lucruri? Ești bine? Te-au concediat? Smaranda a ascultat vocea fiicei sale și a simțit cum ochii se umpleau de lacrimi pe care le reținuse de ore întregi. Luiza, nu m-au concediat, fiica mea. Ceva diferit. Sunt bine. Vin acasă cât de curând pot. Îți promit că după aceea îți povestesc tot. Mamă, plângi? Sunt bine, fiica mea. Chiar așa. Mamă, vin acolo. Spune-mi etajul. Luiza, nu este nevoie. Mamă, vin acolo. Luiza a închis apelul înainte ca Smaranda să poată răspunde. Smaranda a rămas cu telefonul în mână, privindu-l fără să știe ce să facă. Octavian ascultase o parte din conversație. I-a zâmbit cu o tandrețe pe care ea nu o mai primise de la un bărbat matur de mult timp. Fiica dumneavoastră vine aici. Da, bine, vreau să o cunosc. Vreau ca ea să vadă cu ochii ei ce a făcut mama ei în această noapte. Smaranda a coborât privirea. O lacrimă i-a căzut pe mâna care ținea telefonul. Octavian, fiica mea, nu știe nimic despre magnitudinea a ceea ce am lăsat în urmă când am avut grijă de ea. Eu nu am vrut niciodată să știe. Smaranda. Octavian s-a ridicat din fotoliu, a mers până la ea, i-a vorbit cu o fermitate blândă. Fiica dumneavoastră este deja o femeie adultă, studiază medicina. Are dreptul să știe cine a fost mama ei înainte de a fi doar mama ei. Și credeți-mă, când o fiică descoperă, deja adultă, magnitudinea a ceea ce mama ei a ales pentru ea, ceea ce crește în interiorul acelei fiice nu este vină, este mândrie, este admirație, este iubire multiplicată.
O știu pentru că, prea târziu, am înțeles-o cu propriul meu tată. Smaranda nu a putut răspunde, doar a încuvințat în tăcere în timp ce lacrimile îi curgeau liber și de pe coridor, încă la câteva etaje distanță, dar urcând în lift, Luiza Baltac Quintescu se apropia de etajul 32, fără să știe că în acea dimineață avea să o cunoască pentru prima dată în viața ei pe femeia întreagă pe care mama ei o păstrase în tăcere atât de mult timp. Liftul turnului corporativ Astoria a urcat în tăcere până la etajul 32. Înăuntru, Luiza Baltac Quintescu, o tânără adultă, studentă la medicină, supraviețuitoare a unei lungi convalescențe infantile, care părea să aparțină deja unei alte vieți, s-a privit scurt în oglinda laterală. Avea părul strâns la întâmplare, un ghiozdan cu cărți pe umăr și ochii încă umflați de la puținele ore de somn din noaptea precedentă. I-a sfâșiat inima să o audă pe mama ei cu vocea frântă la telefon. Ușa liftului s-a deschis. Luiza a ieșit pe coridorul mochetat al etajului executiv și pentru o clipă s-a oprit. Era un etaj pe care nu-l călcase niciodată. Toată viața o auzise pe mama ei vorbind despre clădirea unde lucrez, dar Smaranda nu o dusese niciodată acolo. Spunea mereu că era o clădire plictisitoare, că nu era nimic interesant de văzut. Luiza înțelegea acum, în timp ce mergea încet pe coridor, că acel răspuns fusese întotdeauna o modalitate afectuoasă de a o proteja. Domnul Protasie Vasile Cămăraru, portarul în vârstă, o ghidase din hol, o privise în ochi când s-a identificat. Îi spusese cu solemnitatea persoanelor în vârstă care au văzut prea multe lucruri: "Urcați, domnișoară. Mama dumneavoastră vă așteaptă. Și permiteți-mi să vă spun ceva. Sunteți foarte norocoasă. O cunosc pe mama dumneavoastră din prima zi în care a trecut prin acest hol și niciodată, în toți acești ani, nu am văzut o femeie purtând atâta demnitate pe umeri ca ea." Luiza îi mulțumise în tăcere. Cuvintele portarului îi rămăseseră în suflet. A mers pe coridor, a trecut pe lângă mai multe uși închise până când, la capătul coridorului, o ușă întredeschisă lăsa să scape lumina slabă a dimineții, amestecată cu strălucirea încă aprinsă a unor ecrane. Luiza s-a apropiat și-a scos capul cu grijă și a văzut. A văzut-o pe mama ei, Smaranda Baltac Quintescu, așezată în fața unui birou de sticlă, cu spatele drept și umerii calmi, vorbind în șoaptă cu un bărbat matur în costum impecabil, care o asculta cu o atenție pe care Luiza nu o văzuse niciodată la nimeni față de mama ei. Pe birou erau agende, hârtii ordonate, o ceașcă de cafea și un ecran cu linii de cod pe care Luiza nu le înțelegea, dar pe care le recunoștea ca aparținând unei lumi profesionale foarte specifice. Mama ei, la acel birou, nu părea femeia în uniformă pe care o văzuse de ani de zile. Părea o altă femeie, o femeie care fusese acolo mereu sub uniformă și care în acea dimineață ieșise să respire. Luiza și-a dus mâna la gură pentru a nu face zgomot. Smaranda a auzit ceva, a ridicat privirea și când a văzut-o pe fiica ei stând în prag, ochii i s-au umplut de lacrimi într-o fracțiune de secundă. S-a ridicat de pe scaun, a mers spre ea, a îmbrățișat-o cu forța unei femei care ani de zile îmbrățișase o copilă bolnavă, visând să poată îmbrățișa într-o zi femeia care acea copilă avea să devină. "Mamă," a șoptit Luiza pe umărul Smarandei. "Ce s-a întâmplat? Cine e domnul acela? De ce ai fața asta?" "Fiica mea, s-au întâmplat multe. Vino, ți-l prezint." Smaranda a condus-o de mână până la birou. Octavian Mărgineanu Lăzărescu s-a ridicat cu un respect pe care nu-l mai arăta nimănui de mult timp. I-a întins mâna tinerei cu un zâmbet mic, dar autentic. "Luiza, este o onoare să te cunosc. Mama ta mi-a povestit despre tine în această dimineață. Adevărul este că mama ta, Datrămăco, înainte de a-mi vorbi despre tine, mi-a salvat compania, dar după aceea, când mi-a vorbit despre tine, mi-a salvat și altceva în interior." Luiza a strâns mâna milionarului cu un gest politicos, dar confuz. "Scuzați-mă, domnule, nu știu exact ce se întâmplă. Mama mea lucrează aici la serviciul de curățenie. De ce este așa?" Octavian a privit-o pe Smaranda. I-a susținut privirea o clipă. Era o întrebare tăcută. Să îi spun eu sau să îi spui tu? Smaranda a respirat adânc, a luat mâinile fiicei sale între ale ei, i-a făcut un gest să se așeze pe unul dintre scaunele biroului. Ea s-a așezat în fața lui Izei. Octavian, cu delicatețea bărbaților care înțeleg când sunt deprisos, s-a retras un pas, a mers până la fereastră și le-a lăsat pe cele două femei în spațiul lor. "Fiica mea, sunt lucruri din viața mea pe care tu nu m-ai întrebat niciodată și pe care eu nu ți le-am povestit niciodată. Nu din minciună, ci din grijă. Tu erai mică când totul s-a schimbat și după aceea, când ai crescut, eu nu am vrut să porți poveri care nu erau ale tale.
Dar astăzi, fiica mea, astăzi este diferit. Astăzi o persoană mi-a spus că ai deja vârsta să știi cine era mama ta înainte de a fi doar mama ta. Și cred că acea persoană are dreptate. Luiza a rămas foarte liniștită, cu ochii mari, fără să clipească. Smaranda a început să povestească. I-a povestit despre tatăl Luizei, Damian Chintescu Rădulescu, inginer civil cu râs ușor și proiecte mari, care murise într-un accident când Luiza încă nu rostea fraze întregi. I-a povestit despre propriul tată al Smarandei, domnul Ezechil Baltag-Olteanu, profesor universitar de matematică aplicată, care murise cu puțin timp înainte de Damian, lăsându-i fiicei sale ca moștenire unică rigoarea de a ști să citească numerele ca pe o limbă. I-a povestit despre cariera pe care o construise fiind tânără, studiile la o universitate europeană, masterul în modelarea riscului, anii într-un birou cantitativ de prestigiu internațional. I-a povestit despre diagnosticul care a venit când Luiza era încă mică și despre cum în acel moment Smaranda a decis, fără să ezite nicio secundă, că o carieră poate aștepta, dar o fiică nu. I-a povestit despre anii de spital, despre tratamente, despre vânzarea a tot ceea ce aveau și despre cum, când Luiza în sfârșit s-a ridicat și a intrat la universitate, lumea profesională nu mai fusese capabilă să se redeschidă pentru Smaranda. Luiza a ascultat fiecare cuvânt fără să o întrerupă. Pe la jumătatea povestirii, ochii tinerei au început să se umple. Spre final, lacrimile îi curgeau liber pe obraj. Când Smaranda a terminat, Luiza nu a vorbit timp de 1 minut lung. Apoi s-a ridicat de pe scaun, a mers până la mama ei, s-a așezat în genunchi în fața ei pe covorul biroului și i-a îmbrățișat genunchii cu forța unei fetițe mici, deși era deja o femeie adultă. Mamă, nu știam jumătate din asta. Nu trebuia să știi, fiica mea. Nu așa, nu fiind mică. Eu am crezut mereu că tu ai studiat puțin și că apoi ai renunțat pentru mine, dar nu asta, nu o carieră mare, nu asta. Smaranda a mângâiat-o încet pe cap. Fiica mea, ceea ce ai făcut cu viața ta, tot ce ai studiat, tot ce realizezi acum cu medicina, valorează mai mult decât orice carieră pe care aș fi lăsat-o eu. Eu am ales, nu regret. Și dacă ar trebui să aleg din nou, fiica mea, te-aș alege pe tine din nou, de 1000 de ori. Luiza și-a scufundat fața în poala mamei sale. A plâns fără să se ascundă. Octavian, lângă fereastră, plângea și el în tăcere, fără să-și miște umerii, fără să facă zgomot. Lăsa doar lacrimile să-i curgă pe față, în timp ce privea reflectarea orașului care începea să se trezească jos. Când Luiza în sfârșit s-a îndreptat, și-a șters fața cu mâinile. A privit-o pe Octavian, apoi pe mama ei, apoi pe Octavian din nou. Domnule, scuzați-mă, încă nu înțeleg ce legătură aveți dumneavoastră în toată asta. Octavian s-a apropiat, s-a așezat pe scaunul pe care Luiza îl lăsase liber. A vorbit cu o seninătate nouă. Luiza, aseară, în acest birou, m-am prăbușit crezând că am pierdut tot ceea ce am construit în 20 de ani. Mama ta a intrat să facă curățenie, a văzut ecranul și în 3 secunde, cu ochiul antrenat al profesionistei care este, mi-a spus că ceea ce eu credeam că este o eroare a pieței era de fapt o manipulare internă făcută de cineva din interiorul companiei mele. Avea dreptate. Am petrecut noaptea reconstruind dovada cu o avocată penalistă. În această dimineață l-am confruntat pe partenerul care m-a trădat, a mărturisit totul. Dacă mama ta nu ar fi intrat în acest birou aseară, aș fi fost astăzi falimentat. Dar și asta e mai important, Luiza, aș fi fost falimentat fără să înțeleg că banii nu sunt singurul lucru pe care îl pierzi când nu ești atent. Mama ta aseară mi-a returnat fondul, dar mi-a returnat și mintea și ceva mai adânc în mine pe care îl pierdusem fără să-mi dau seama. Luiza a privit-o pe mama ei cu un amestec de mândrie, uimire și devoțiune pe care niciun ochi matern din lume nu se satură să le primească. Mamă, tu ai făcut asta? Am făcut ceea ce tatăl meu m-a învățat să fac. Fiica mea, să vorbesc în numerele strigă. Luiza a râs printre lacrimi. Fraza asta o spunea mereu bunicul, nu? Fraza asta o spunea mereu bunicul. În acel moment, Cătălina Vâlceanu Rădulescu a intrat în birou. Purta dosarul acordului sub braț și o expresie profesională care s-a înmuiat la vederea scenei familiale. A salutat-o cu un gest respectuos pe Luiza. I-a adresat Smarandei un zâmbet scurt și s-a apropiat de Octavian pentru a-l informa că avocatul lui Ovidiu ajunsese la clădire și că procedurile formale puteau începe în sala alăturată. Octavian a încuviințat, s-a ridicat, dar înainte de a ieși din birou, s-a întors spre Smaranda și Luiza. Smaranda, Cătălina și eu trebuie să ne ocupăm de Ovidiu în următoarele ore. Vă cer un favor.
Profitați de acest timp pentru a-ți duce fiica la micul dejun. Aici, jos, în holul clădirii, există o cafenea. Rugați-l pe domnul Protasie să-i spună barmanului că este din partea casei. Luați-vă tot timpul de care aveți nevoie și când sunteți gata, rugați-l pe portar să vă facă să urcați din nou. Trebuie să vorbim despre viitorul dumneavoastră, doamnă. Despre viitorul dumneavoastră real, nu cel pe care vi l-a lăsat viața disponibil. Despre cel pe care îl meritați cu adevărat. Smaranda nu a putut răspunde, doar a încuvințat cu ochii plini de lacrimi. Luiza a luat mâna mamei sale, a strâns-o. Cele două femei au ieșit din birou împreună. Când au traversat coridorul spre lift, Luiza și-a sprijinit capul pe umărul mamei sale pentru câteva secunde, într-un gest mic care spunea totul. În cafeneaua din hol, așezate la o măsuță lângă fereastră, mamă și fiică au comandat 2 cafele cu lapte și 2 cornuri. Domnul Protasie, fidel cererii lui Octavian, dăduse instrucțiuni casierului chiar înainte ca ele să ajungă. Smaranda a încercat să plătească. Băiatul de la teșghea i-a zâmbit și i-a spus că era o invitație din partea domnului Mărgineanu. Smaranda și Luiza au rămas în tăcere pentru o lungă perioadă. Nu era o tăcere incomodă, era tăcerea celor 2 femei care de o viață întreagă aveau grijă una de alta și care, în sfârșit, în acea dimineață, puteau respira în același timp. Mamă, spune-mi, fiica mea, ești fericită? Smaranda s-a gândit o clipă. Apoi a luat mâna fiicei sale de pe masă. Fiica mea, am fost fericită de multe ori când m-am căsătorit cu tatăl tău. Când te-ai născut, când tatăl tău te-a pus în brațele mele și i-am văzut fața, când te-ai recuperat de boală, când ai intrat la universitate, când mi-ai spus că vei fi medic. Am fost fericită de multe ori și fericită ca azi, fiica mea. Nu a mai fost de foarte mult timp. Aseară s-a întâmplat ceva ce nu ți pot explica bine în cuvinte, dar ceva ce dormise ani de zile înăuntrul meu, fiica mea, s-a reaprins în această noapte. Luiza a strâns puternic mâna mamei sale. Mamă, promite-mi un lucru. Orice vrei. Promite-mi că nu te vei mai ascunde niciodată. Smaranda nu a putut răspunde, doar a încuvințat în timp ce lacrimile îi cădeau pe masă. Între timp, cu câteva etaje mai sus, în sala adiacentă biroului, Ovidiu Bârlădeanu Sălceanu semna prima pagină a documentului de colaborare, asistat de avocatul său. Cătălina supraveghea fiecare semnătură. Octavian observa în tăcere, dar Octavian de data aceasta nu se gândea la Ovidiu. Se gândea la o femeie care intrase aseară în biroul său cu un cărucior de curățenie și care îi returnase, fără să ceară nimic în schimb, nu doar compania sa, ci și rușinea necesară pentru a redeveni un om demn. Și se gândea de asemenea că trebuia să creeze un post chiar în acea dimineață, un post care avea să poarte numele femeii care îl merita, un post care, dacă totul mergea bine, avea să-i permită Smarandei Baltag Quintescu să nu mai împingă niciodată un cărucior în nicio clădire din lume. Dar înainte de asta, trebuia să facă un apel către o veche cunoștință din lumea financiară, un jurnalist tânăr și serios, specializat în piețe, care avea să știe să trateze povestea cu respectul pe care povestea îl merita. Matei Antonescu Călinescu. Octavian a scos telefonul mobil din buzunar și a început să formeze numărul. Soarele de la prânz cădea pe turnul corporativ Astoria cu o lumină curată care nu avea nimic de-a face cu lumina cenușie albăstruie a nopții precedente. În cafeneaua din hol, Smaranda Baltag Quintescu și Luiza terminau a doua cafea cu lapte când telefonul mobil al Smarandei a vibrat pe masă. Era un mesaj de la Octavian Mărgineanu Lăzărescu. Smaranda, când sunteți gata, urcați la birou. Totul este sub control cu Ovidiu. Avocata se ocupă de următorii pași. Vreau să cunoașteți pe cineva și vreau să discut cu dumneavoastră despre postul pe care l-am menționat în această dimineață. Luiza, dacă vrei să-ți însoțești mama, ești binevenită și tu. Smaranda i-a arătat mesajul Luizei. Tânăra a zâmbit. Mamă, vin cu tine. Nu ratez asta pentru nimic în lume. Au plătit ceea ce băiatul de la teșghea nu a vrut să încaseze. Octavian dăduse ordine clare în acest sens și s-au îndreptat spre lift. Domnul Protasie Vasile Cămăraru, de la teșgheaua din hol, le-a salutat cu o înclinare de cap aproape solemnă. Când Smaranda a trecut pe lângă el, i-a șoptit ceva încet, pe care doar ea l-a auzit. Doamnă, în această dimineață când fiica dumneavoastră a urcat pentru prima dată în această clădire, m-am gândit la ceva ce mama mea îmi spunea când eram copil. Spunea că demnitatea oamenilor se măsoară prin felul în care îi privesc copiii lor când îi revăd. Fiica dumneavoastră vă privește cu mândrie. Asta valorează mai mult decât orice titlu.
Smaranda nu a putut răspunde. Doar i-a strâns mâna portarului în vârstă și a continuat să meargă. Când mamă și fiică au intrat în biroul executiv de la etajul 32, au găsit o scenă diferită de cea din zori. Ecranele erau stinse, draperiile deschise. Lumina naturală de la prânz ilumina tot spațiul. Octavian era așezat pe unul dintre scaunele din zona de living laterală. Nu, în spatele biroului și lângă el, în picioare, erau două persoane pe care Smaranda nu le cunoștea. Smaranda, Luiza, intrați. Vreau să vă prezint două persoane. Ea este Cătălina, o cunoașteți deja. Cătălina a zâmbit de pe canapea. Și acest tânăr este Tobias Rencov Aguilera, principalul analist cantitativ al fondului. L-am angajat acum câteva luni. I-am cerut să vină acum în birou pentru că vreau să fie prezent la ceea ce voi spune. Tobias era un tânăr adult cu maniere bune, cu privirea inteligentă a proaspăt absolvenților de universități bune, dar cu umilința sănătoasă a celor care înțeleg că lumea profesională nu se termină cu diploma. I-a întins mâna Smarandei cu un respect care nu mai era cel de la un post la un serviciu, era respectul unui profesionist față de altul. Doamnă Baltag, Octavian mi-a povestit în această dimineață ce s-a întâmplat aseară. Trebuie să vă mărturisesc ceva, doamnă. Eu sunt analistul căruia sistemul i-a trimis primele alerte. Eram la o cină în familie și m-am uitat la telefon cu coada ochiului. Am văzut alerta. Am crezut că era un fals pozitiv și am oprit notificările. M-am întors la sine. Când m-au sunat în zori pentru că Octavian încerca să mă găsească, era deja târziu. Dacă dumneavoastră nu ați fi intrat în acest birou aseară, doamnă, greșeala mea ar fi costat totul. Îmi cer scuze și vă cer ceva mai mult, dacă îmi permiteți. Vă cer ocazia de a învăța de la dumneavoastră. Smaranda l-a privit cu o surpriză blândă. Nu se aștepta la o asemenea umilință de la un tânăr cu profilul lui. Tobias, toți facem greșeli. Eu am făcut multe în cariera mea când eram tânără. Important nu este greșeala, este ceea ce faci după aceea. Asta a fost exact ceea ce mi-a spus Octavian în această dimineață, doamnă, și de aceea sunt aici. Octavian i-a făcut un semn lui Tobias să se așeze. Apoi a privit-o pe Smaranda și i-a arătat cu un gest scaunul din fața lui. Luiza s-a așezat lângă mama ei. Cătălina de pe canapea a observat totul. Smaranda, a început Octavian cu o voce senină care nu mai avea nimic din prăbușirea din noaptea precedentă. M-am gândit mult în ultimele ore cum să vă propun ceea ce voi propune și am ajuns la o concluzie pe care o voi împărtăși direct, fără înflorituri. Ascult, Octavian, ceea ce ați făcut aseară nu a fost o favoare, nu a fost un noroc, nu a fost o întâmplare. Ceea ce ați făcut aseară a fost să executați în 3 secunde. O competență tehnică pe care majoritatea analiștilor cel mai bine plătiți din această țară nu o au. Și ați făcut-o pentru că ați cultivat-o ani de zile în tăcere, în timp ce viața nu vă permitea să o arătați. Eu nu vă voi oferi un post, Smaranda. Vă voi oferi o funcție creată pe măsura dumneavoastră. Octavian a întins mâna spre Cătălina. Avocata i-a înmânat un dosar. Octavian l-a deschis și a rotit conținutul spre Smaranda. Director de detectare a anomaliilor și riscurilor sistemice al fondului Alcon Capital, parteneri, funcție nouă. Raportează direct mie. Sub supravegherea dumneavoastră rămâne toată echipa cantitativă, inclusiv Tobias. Misiunea dumneavoastră este să construiți de la zero un protocol de audit algoritmic continuu care să asigure că ceea ce s-a întâmplat anul acesta nu se va mai întâmpla niciodată în acest fond. Și într-o a doua etapă să devină un standard pe care să îl putem oferi altor fonduri din industrie. Salariul dumneavoastră de bază va fi competitiv cu orice post echivalent de pe piața internațională. Dosarul conține cifrele, nu le voi citi cu voce tare pentru că nu este partea importantă a acestei conversații. Smaranda a privit dosarul, l-a privit pe Octavian, a privit-o pe Luiza, s-a uitat din nou la dosar. În spatele ochilor ei, fără ca ea să poată evita, a văzut fața tatălui ei, domnul Ezechiel Baltag Olteanu, profesor universitar de matematică aplicată, așezat la masa din bucătăria casei copilăriei ei, ajutând-o să rezolve o problemă de calcul când era încă o fetiță, spunându-i cu acea solemnitate care nu se uită: "Fiica mea, tu vei face lucruri mari cu această minte. Trebuie doar să ai răbdare cu momentul în care lumea va fi pregătită să le vadă." Smaranda a închis ochii o clipă. Când i-a deschis, lacrimile îi curgeau fără ca ea să încerce să le oprească. Octavian, de atât de mulți ani nu mi-am mai auzit numele asociat cu o funcție ca asta, încât aproape nu știu ce să vă spun. Spuneți-mi doar da, Smaranda. Restul construim împreună. Smaranda a privit-o pe Luiza. Fiica ei i-a susținut privirea, cu ochii și ei umezi.
A încuvințat abia vizibil din cap. O autorizație mică, dar suficientă. Accept, Octavian. Cătălina a zâmbit. Tobias a înclinat capul cu respect. Octavian s-a ridicat, a mers până la birou, a scos un plic pe care îl pregătise deja, s-a întors la scaun, i l-a înmânat Smarandei. Înăuntru este contractul, dar există și altceva pe care vreau să-l citiți. Citiți-l când sunteți singură. Este ceva ce am scris în această dimineață în timp ce vă așteptam. Smaranda a primit plicul cu mâini care nu mai tremurau. În acel moment, asistenta lui Octavian a anunțat, pe intern, sosirea jurnalistului. Octavian i-a cerut să îl facă să intre. Matei Antonescu Călinescu a intrat în birou cu pas modest, cu o agendă veche sub braț și un reportofon mic în cealaltă mână. Era un jurnalist tânăr, specializat în finanțe și piețe, cunoscut în domeniu pentru publicarea de articole riguroase tehnic și respectuoase uman într-un mediu digital de prestigiu. L-a salutat pe Octavian cu o strângere de mână. Apoi a salutat-o pe Cătălina și când a ajuns la Smaranda a făcut ceva ce a surprins-o. I-a întins mâna cu aceeași reverență cu care îl salutase pe milionar. Doamnă Baltag, Octavian m-a sunat în această dimineață. Mi-a cerut să vin. Înainte de orice altceva, vreau să vă spun că înțeleg că această poveste este a dumneavoastră, nu a lui. Dacă în orice moment al acestei conversații nu vă simțiți confortabil cu ceva, spuneți-mi. Și acel ceva nu se publică. Nu am venit aici să fac un scandal. Am venit să spun o poveste tehnică cu respect uman. Smaranda a încuvințat. Cuvintele jurnalistului i-au înlăturat tensiunea care se acumulase la gândul acoperirii mediatice. În următoarele 2 ore, cei 5, Octavian, Smaranda, Cătălina, Tobias și Matei, au reconstruit împreună povestea pentru jurnalist. Smaranda a povestit cu calm parcursul ei academic și profesional anterior. Octavian a confirmat incidentul din Zori și magnitudinea fraudei care fusese oprită la timp. Cătălina a explicat procedurile legale în curs împotriva lui Ovidiu Bârlădeanu Sălceanu și împotriva grupului de investitori străini care încercaseră să capitalizeze criza fabricată. Tobias a recunoscut public, în fața reportofonului, greșeala sa inițială de a fi ignorat alerta sistemului și respectul profesional pe care îl simțea pentru femeia care făcuse ceea ce el nu fusese capabil să facă. Matei a scris, a luat notițe, a pus întrebări precise, tehnice, umane. La un moment dat a ridicat privirea din agendă și a spus: voi publica asta într-o serie de 3 articole. Primul va fi mâine. Se va concentra pe parcursul doamnei Baltag și pe ceea ce a detectat. Al doilea va apărea câteva zile mai târziu și va explica tehnic mecanismul fraudei. Al treilea, o săptămână mai târziu, va fi o analiză a cazului ca referință de guvernanță pentru întreaga industrie. Octavian, ești de acord ca primul articol să nu se concentreze pe tine, ci pe ea? Sunt mai mult decât de acord, Matei. Aceasta este singura modalitate corectă. Smaranda l-a privit pe Octavian în tăcere și a înțeles în acel moment că acel bărbat care în noaptea precedentă plânsese în fața ecranelor crezând că pierduse totul, recuperase în Zori ceva mult mai important decât banii. Recuperase capacitatea de a nu fi centrul propriei sale povești. Când Matei s-a retras din birou, Luiza s-a apropiat de mama ei, i-a șoptit la ureche: mamă, trebuie să plec. Am gardă după amiază la spital. Ești bine? Sunt bine, fiica mea. Mai mult decât bine. În această seară vom vorbi mult. Vreau să-mi povestești totul din nou cu calm. În această seară, da, fiica mea. Mamă și fiică s-au îmbrățișat în tăcere. Luiza a ieșit din birou. Octavian a însoțit-o până la lift. Când s-a întors, a găsit-o pe Smaranda singură în livingul biroului, cu plicul încă închis în mâini. Smaranda, și eu mă voi retrage pentru o vreme. Rămâneți aici. Citiți scrisoarea când doriți. Folosiți biroul. Este și al dumneavoastră de astăzi. Octavian, așteptați. Spuneți-mi, eu nu v-am întrebat în această dimineață, dar acum vă întreb, cum se numea tatăl dumneavoastră? Octavian a rămas în picioare în mijlocul biroului. Întrebarea l-a luat prin surprindere. Apoi a zâmbit cu un zâmbet mic, melancolic, real. Tatăl meu se numea domnul Răzvan Mărgineanu Bârsan, Smaranda, profesor de filozofie morală la o universitate publică. Câștiga puțin, dădea mult. Eu am construit acest fond, în parte, pentru a demonstra lumii că ideile unor oameni ca el nu erau naive. Și am ajuns, ani de zile, să mă îndepărtez de ideile unor oameni ca el pentru a susține un fond. Paradoxul vieții mele. Smaranda a încuvințat încet. Tatăl dumneavoastră ar fi mândru de dumneavoastră astăzi, Octavian. Așa sper, Smaranda. Așa sper. Octavian a ieșit din birou.
Smaranda a rămas singură, a deschis plicul. Înăuntru era contractul, ordonat, profesional, și lângă contract o foaie scrisă de mână cu caligrafia lui Octavian. Smaranda a desfăcut-o și a citit. Smaranda, această notă nu face parte din contract, face parte din datorie. Tatăl meu, Răzvan, mi-a spus când eram tânăr o frază pe care am uitat-o prea mulți ani. Succesul nu se măsoară prin momentul în care banii vin, se măsoară prin persoana care rămâne în picioare când banii pleacă. Aseară am pierdut banii pentru câteva ore și am descoperit, privindu-vă pe dumneavoastră lângă ecrane, că persoana care rămânea în picioare în biroul meu nu eram eu, erați dumneavoastră, o femeie pe care banii au părăsit-o acum ani de zile și care nu a încetat niciodată să stea în picioare. Această scrisoare este pentru a vă spune că, fără să știți, mi-ați returnat pe tatăl meu în această noapte și de aceea, pe lângă funcție, vă voi fi recunoscător pentru tot restul vieții. Octavian. Smaranda a împăturit încet scrisoarea, a strâns-o la piept și pentru prima dată în acea secvență interminabilă de ore și-a permis să plângă cu adevărat, fără să-și ascundă fața, fără să-și ceară scuze nimănui, fără să trebuiască să explice nimic. A plâns pentru tatăl ei Ezechiel, a plâns pentru soțul ei Damian, a plâns pentru femeia tânără care fusese când lumea încă nu o forțase să se ascundă și a plâns și pentru femeia care devenea din nou, în afara turnului corporativ Astoria. Între timp, Matei Antonescu Călinescu mergea deja pe trotuar cu agenda plină, formând pe telefonul mobil numărul redactorului său șef pentru a cere spațiu pe prima pagină a publicației digitale a doua zi. Și a doua zi, înainte de prânz, primul articol din acea serie avea să fie publicat cu un titlu care avea să circule săptămâni întregi în tot mediul financiar hispanofon. Dar aceasta era deja o poveste care aparținea lumii întregi. A doua zi dimineață, înainte de prânz, prima parte a reportajului jurnalistului Matei Antonescu Călinescu a apărut pe prima pagină a publicației digitale unde lucra. Titlul era simplu, concis, fără spectacol. Analista care curăța birouri, femeia care a detectat în 3 secunde ceea ce un întreg fond nu a văzut în luni. Articolul nu a fost un scandal, ci un omagiu tehnic și uman. Matei își ținuse cuvântul. Centrul articolului nu era Octavian Mărgineanu Lăzărescu, ci Smaranda Baltag Quintescu, parcursul ei academic european, teza ei despre detectarea anomaliilor, decizia ei de a abandona cariera pentru a îngriji o fiică bolnavă. Anii de tăcere și dimineața în care ochiul antrenat al unei femei mature a salvat un fond de investiții pe care mulți analiști cu funcții strălucitoare nu fuseseră în stare să îl protejeze. Articolul a fost distribuit în lanț. Profesorii universitari l-au trimis studențelor lor. Mamele care renunțaseră la carieră au plâns citindu-l pe telefoanele lor mobile în timp ce serveau micul dejun. Tinerii analiști l-au salvat ca referință etică și în birourile fondurilor de investiții de pe tot continentul. Partenerii mai în vârstă l-au citit cu o nouă neliniște, neliniștea sănătoasă a celui care înțelege prea târziu că persoana care îi curăță biroul ar putea avea un master mai bun decât al său. Următoarele 2 articole au apărut în zilele următoare. Al doilea explica cu rigoare tehnică mecanismul fraudei algoritmice. Al treilea propunea cazul Alcon ca referință pentru o nouă generație de protocoale de audit continuu. Fondul Alcon Capital Parteneri, departe de a se prăbuși din cauza scandalului, a devenit un simbol al guvernanței reînnoite în industrie. O săptămână mai târziu, într-o sală de ședințe de la etajul 32 al turnului corporativ Astoria, Smaranda Baltag Quintescu a prezidat prima ei masă de lucru ca director de detectare a anomaliilor și riscurilor sistemice. Purta un costum închis la culoare făcut pe comandă, o agendă nouă și mica fotografie uzată a lui Damian Quintescu Rădulescu, păstrată în buzunarul interior al sacoului. La dreapta ei, Tobias Rencov Aguilera lua notițe cu atenția unui elev care în sfârșit își găsise profesorul care îi lipsea. Cătălina Vâlceanu Rădulescu își menținuse reprezentarea legală a fondului în ceea ce urma. Ovidiu Bârlădeanu Sălceanu, asistat de avocatul său, și-a îndeplinit acordul de colaborare semnat în acea dimineață. A restituit, în tranșe care nu s-au terminat în viața lui, ceea ce era documentat ca fiind însușit în mod neregulat. A acceptat consecințele civile corespunzătoare. Nu a mai călcat niciodată în mediul financiar. Câteva luni mai târziu se spune că s-a mutat într-un oraș mic, departe de zgomot, unde a deschis o mică consultanță de finanțe personale pentru familii muncitoare. Se spune că cerea doar cât era corect și uneori nimic. Smaranda, când era întrebată despre el,
Spunea mereu aceeași frază. Unii oameni trebuie să piardă totul pentru a se regăsi pe ei înșiși. Asta, cel puțin, nu pot să-i doresc rău nimănui. Grupul de investitori străini care încercaseră să capitalizeze criza fabricată a fost identificat de procuratură. Nu au mai apărut în negocierile din țară. Octavian nu și-a permis niciodată o ranchiună publică față de ei. Spunea că banii caută mereu fisura și că responsabilitatea unui fond este să nu aibă fisuri. Într-o după-amiază, deja într-un alt anotimp, Octavian Mărgineanu Lăzărescu a închis ușa biroului său și a coborât singur în lift. Purta sub braț un mic buchet de flori și fotografia înrămată a unui bărbat în vârstă pe care o scosese din sertar în acea dimineață. Fotografia îl arăta pe domnul Răzvan Mărgineanu Bârsan, profesor de filozofie morală, zâmbind de pe o bancă dintr-o curte universitară. Octavian a condus în tăcere până la cimitirul unde era îngropat tatăl său. A mers pe alei până a găsit piatra de mormânt. A rămas acolo mult timp. Când a vorbit, a făcut-o în șoaptă, aproape ca și cum tatăl său ar fi fost așezat lângă el. Tată, am întârziat mult, dar de data asta am venit să-ți spun ceva ce ți-ar fi plăcut să auzi. O femeie a intrat în biroul meu acum ceva timp cu un cărucior de curățenie și mi-a returnat fraza pe care tu mi-o spuneai și eu o uitasem, acea frază despre succesul care nu se măsoară prin momentul în care banii vin. Am folosit-o zilele trecute în scris, tată. Am folosit-o pentru a-i mulțumi ei, dar acum am venit să ți-o returnez ție, care ești adevăratul ei proprietar. Mulțumesc, tată. Mulțumesc pentru ideile care păreau naive și care au ajuns să mă salveze. A așezat florile, a atins piatra de mormânt cu palma mâinii și a plecat. Într-o dimineață de duminică, câteva săptămâni mai târziu, Smaranda și Luiza Baltag Quintescu luau micul dejun împreună în bucătăria micului apartament pe care compania o ajutase pe Smaranda să îl cumpere după angajare. Nu era un conac, nu era un palat, era un apartament luminos, modest, cu o masă rotundă de lemn, unde mamă și fiică puteau sta față în față, fără ca lumea să le grăbească. Luiza citea știrile de weekend pe tabletă. Deodată a zâmbit. Mamă, uite asta! Tocmai au publicat că Fundația Răzvan Mărgineanu Bârsan va oferi burse anuale pentru copiii angajaților de la serviciul de curățenie care doresc să studieze medicina sau inginerii cantitative. Poartă numele tatălui lui Octavian și uite nota fondului. Prima bursă poartă numele tău. Smaranda a lăsat ceașca de cafea pe masă. Cum spui? Prima bursă anuală se numește Bursa Smaranda Baltag Quintescu. Pentru fiicele femeilor care au renunțat la carieră pentru a avea grijă de ai lor. Smaranda și-a dus mâna la gură. Octavian nu mi-a spus nimic despre asta. Mamă, Octavian îți întoarce favoarea pentru tot restul vieții lui și mi se pare că o va face în continuare, chiar dacă tu îi vei spune să se oprească. Cele două femei au rămas în tăcere. Apoi Luiza a luat mâna mamei sale peste masă. Mamă, eu m-am înscris ieri. Te-ai înscris la ce, fiica mea? La bursă, cu numele tău. Pentru a termina specializarea pe care o voi începe după rezidențiat. Vreau pediatrie, vreau să am grijă de copii așa cum am fost eu. Vreau ca nepoata pe care tu nu o cunoști încă, mamă, să știe într-o zi că mama ei medic a studiat cu o bursă. Smaranda nu a putut răspunde, doar s-a ridicat de pe scaun, a mers până la fiica ei și a îmbrățișat-o de la spate. Cele două femei au plâns împreună în tăcere, în timp ce lumina dimineții intra pe fereastra bucătăriei. Domnul Protasie Vasile Cămăraru s-a retras de la turnul corporativ Astoria la sfârșitul acelui sezon. Octavian i-a organizat o mică ceremonie în hol. Portarul în vârstă a mulțumit cu puține cuvinte, dar înainte de a pleca, s-a apropiat de Smaranda și i-a înmânat ceva învelit în hârtie maro. Era o agendă veche. Înăuntru, cu caligrafie tremurândă, domnul Protasie notase ani de zile mici observații despre oamenii care treceau prin holul său. Una dintre pagini, datată cu mult timp în urmă, spunea simplu: Femeie, Smaranda, poartă o carte mare în ghiozdan. Citește, studiază. Ceva mare se ascunde sub acea uniformă. Într-o zi se va afla. Smaranda a strâns agenda la piept. Domnule Protasie, dumneavoastră mă vedeați în toți acești ani? Doamnă, eu îi văd pe toți, dar majoritatea cred că portarul nu vede și de aceea aproape nimeni nu-mi returnează privirea așa cum ați făcut-o dumneavoastră din prima zi. Domnul Protasie a plecat din clădire, mergând încet, dar înainte de a traversa ușa rotativă, a ridicat mâna pentru a saluta ultima dată. Smaranda i-a răspuns la gest. Raluca Stănescu Mihalache, șefa de noapte a serviciilor integrate Aurora, a fost promovată la scurt timp după aceea ca și coordonator general de operațiuni.
A acceptat postul cu condiția de a încorpora în echipa de curățenie de noapte alte profesioniste în vârstă care, la fel ca Smaranda, aveau povești în spatele uniformei. Spunea că nu mai avea de gând să și privească angajatele fără să le întrebe mai întâi cine erau cu adevărat. Într-o dimineață, deja într-un alt anotimp, Smaranda a sosit devreme la etajul 32. Înainte de a începe ziua, a traversat coridorul spre biroul care fusese al lui Ovidiu Bârlădeanu Sălceanu. Ușa era încă închisă de luni de zile. Smaranda a deschis-o cu cheia care îi fusese înmânată. Biroul era gol. Octavian decisese să nu-l atribuie nimănui. Voia ca acea cameră să rămână o amintire tăcută a ceva ce el prefera să nu uite. Smaranda s-a apropiat de fereastră, a privit orașul care se lumina jos, a scos din buzunarul sacoului mica fotografie uzată a lui Damian, a ținut-o în contralumini, apoi a pus-o la loc. A scos din celălalt buzunar o foaie împăturită. Era scrisoarea scrisă de mână pe care Octavian i-o scrisese în acea primă dimineață. O citea uneori când avea nevoie să-și amintească. A citit-o din nou, a pus-o la loc și a rostit cu voce tare privind orașul. O singură frază pentru ea însăși și pentru toți cei care nu mai erau. Tată, Damian, sunt aici. M-am întors. A zâmbit și a ieșit să înceapă ziua. Sunt unii care cred că succesul se măsoară prin momentul în care banii vin, prin funcția care apare pe cartea de vizită, prin biroul pe care îl ocupi într-o clădire înaltă. Povestea Smarandei Baltag Quintescu există pentru a ne învăța altceva. Succesul se măsoară prin persoana care rămâne în picioare când banii pleacă, prin femeia care are grijă de o fiică fără să ceară nimic în schimb ani de zile, prin analista care își păstrează cărțile când lumea îi închide ușa, pentru că știe că într-o zi ușa se va deschide și ea va trebui să fie pregătită. Iar cei care îi umilesc pe ceilalți, crezând că uniforma definește ființa umană, uită mereu același lucru. Există femei care curăță birouri ani de zile, nu pentru că nu știu despre finanțe, ci pentru că știu prea multe și pentru că viața le-a cerut pentru o vreme să tacă ceea ce știau pentru a susține pe cel pe care îl iubeau. Când aceste femei decid în sfârșit să vorbească din nou, nu trebuie să ridice vocea, au nevoie doar de 3 secunde și o lume întreagă, fără să știe de ce, își lasă cafeaua din mână pentru a le asculta.